Lenie pe care a avut-o un monac la Sfântul Munte Athos, data de 15 martie 1862, el a condus până la tronul împăratului Iisus Hristos. Acest monac, în timp ce se ruga noaptea la 1:32, timpul slujbei de miezul nopții. I s-a unit mintea cu inima și spune că niciodată s-a văzut ca o scară, ca o cale de lumină până la tronul lui Dumnezeu. Și atunci a fost cealaltă lume. Acolo, deja s-a oprit la cele mai de jos, nouă ceruri, sunt multe ele ca și acolo, ca să fie dus la Dumnezeu, l-a luat în primire, ca să-L călăuzească, Sfântul Mare Ucenic Gheorghe. I-a văzut pe toți Sfinții Ucenici și atunci mai deosebit, care era cu prietenia lor, Mare Ucenic Gheorghe, pe care el îl iubea foarte mult. Sfântul Gheorghe l-a dus până la Mântuitorul, acolo scrie foarte multe lucruri ce a spus Maica Domnului, ce a spus Domnul Iisus Hristos, lucruri foarte frumoase. Și trecând la un moment dat, pe lângă o troiță, și acolo ce sunt troiță, cruci. Trecând pe lângă ea, Sfântul Mare Ucenic Gheorghe i-a spus, închină-te, cruce, și zi. Crucii tale ne închină, stăpâne și sfântă în viața ta, iată cântarea noastră care o cântăm când ne închinăm la scoaterea Sfintei Cruci, când ne închinăm întotdeauna Sfintei Cruci, crucii tale, ne închinăm, Stăpâne, Sfântă Învierea ta, o lăudăm și o slăvim, este o cântare cerească. Este o cântare care se folosește în cer. Tot ce are Biserica pe Pământ este din cer, este revelat, este venit din lumea de dincolo, din lumea de sus. Noi, în această săptămână, am trăit în lumina crucii. Lumina crucii este singura adevărată lumină care poate fi pe Pământ. Pentru că lumina crucii izvorăște din Dumnezeu, mai precis pentru noi, din Fiul lui Dumnezeu, care a venit din iubire pentru noi pe Pământ și din iubire pentru noi și-a deschis brațele să ne îmbrățișeze și s-a lăsat răstignit de noi. Nu s-a mai văzut niciodată în istorie, nu se va mai vedea, ca cineva să se lase răstignit din iubire pentru cei iubiți. Să-și întingă mâinile, să îmbrățișeze tot Pământul, tot Universul și să se lase bătut în cuie și chinuit, a zice, cu tot ce s-a putut chinui mai mult. Deci că se spune că la răstignirea Domnului Iisus Hristos au concurat cele mai importante minți diavolești și minți omenești. Și s-au conjugat în a face rău, să găsească o modalitate de a chinui, de a tortura, de a înjosti, de a umili, bătând, scuipând, obraz, preacrat lui Dumnezeu, de care îngerii sunt trebuie să-L privească. Deci s-au venit toate ca să facă această blasfemie față de Dumnezeu, care va fi în veci veci. S-au unit și diavolii, și conducătorii cei mai înțelepți ai poporului evreu. Și Domnul Hristos se lasă răstignit. Noi, iată, trăim o săptămână în această lumină a crucii și se vedeți cum Dumnezeu ne învață pe noi și câtă înțelepciune și câtă dragoste ne trage la El. În Evanghelia care s-a citit duminică, din Ioan capitolul 3, s-a spus această esență din Evanghelie, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, noi, încât pe unul născut Fiul Său l-a dat, ca tot cel ce crede în El să nu piardă, să aibă viață veșnică. Deci atât de mult ne-a iubit Dumnezeu, a iubit lumea, încât pe unicul Său Fiu. Unicul Său Fiu era din veci, avea miliarde de lucruri, 9 ceruri, care îl slăveau, îl iubeau, nu avea nevoie de venit pe planeta aceasta, care nu e cât un vânt de acolo în fața cosmosului. Pământ. Și să vină aici la fiii adoptivi pe care a vrut să-i facă fii, dar s-au lepădat de el. Au făcut pact cu dușmanul. Și a venit el la ei. Și atât de mult a venit, că l-a dat răstignit. Și ca să-l creadă că îi iubește, a venit, i-a spus, eu mă iubesc, eu vreau să te duc în cer, ascultați-mă. Și a zis, pleacă de aici cu teoriile tale. Așa i-a spus, așa i-a spus, așa, Domnul Iisus. De câte ori ne cheamă să pune porosul lui. Pleacă. Dar eu vă iubesc, uite că vă arăt, eu nu mănânc, n-am foame de dragul vostru. Nu, poate.
ceva. Dar uite, eu sufer de dragul vostru. Nu mai pot să zic nimic când zice, uite, eu n-am mâncat 3 zile de dragul tău. Deja parcă te simți puțin, rușinat. Dar uite că eu mă las răbătut și umilit, mă las să scuipat, mă las să dar numai de drag, să vă dovedesc că vă iubesc. Și puteți și voi să vă răstigniți, tu însuți care mă iubești, tu care ești iubitul meu, te pretind, iubitul meu, tu însuți dă palme peste obrază, tu însuți scuipă, tu însuți bate-vă cu biciul, tu însuți pune frumurile de spine, tu însuți pune crucea în spate. Și eu duc, genunchii mi s-au zdrobit că sunt sub cruce, umerii mi s-au dislocat că sunt sub demnul crucii, am pierdut sângele aproape tot, o noapte treacă răcut, dar le fac toate de dragul tău și mai mult să-ți dovedesc până la ultima picătură de sânge cât te iubesc. Asta face, a făcut Domnul Iisus Hristos pentru noi și asta face mereu. Ei, după ce face acest lucru, de să lasă răstignit, nimeni nu trece de partea lui, nu rămâne de partea lui, nici apostolul. Sfântul Petru zice, Doamne, dacă tot te vor depăda de tine, eu nu. Zice, Domnul Petru, nu va cânta coșul de două ori, ci de trei ori te vei fi repădat din el. Și așa a fost. Pe stânga credinței, cel mai tare, de trei ori s-a repădat în câteva ore de Domnul Iisus. Ăsta e omul, ăsta e structura noastră, natura noastră umană. Așa suntem, zicea un sfânt catolic, o ferice, fiind de negru. Și ține-mă, Doamne, de urechi, că astfel te vând ca iuda. Ăsta e omul, numai dacă ne ține Dumnezeu de urechi strâns, și ești tot timpul într-o durere, numai tu știi de Dumnezeu. Dacă ai un cui în talp, un cui în cap, un cui în mână, un cui în umăr, poate atunci te ții de Dumnezeu. Restul nu. Așa suntem. Cum ne un pic bine, cum ne umflăm în mândria noastră și îl trădăm pe Dumnezeu. Și numai că îl trădăm, dar călcăm în picioare, îl răstignim, îl umilim. Toți avem parte la răstignirea lui Iisus Hristos. Toți am păcătuit și toți păcătuim. Și mi-a spuneam duminică la curs, la predică, mi-am amintit un cuvânt a preasfințitului Iustinian, în 81, acum 40 de ani, era copil. Și acolo, în mănăstirea Cășie, se păstra locul mănăstirii, chiar dacă nu mai era o mănăstire, a distrus atunci. Și a zis în predică, în predicat dânsul, foarte aritmatic, zicea, bărbați, frați, nu mai răstiniți pe Fiul lui Dumnezeu cu păcatele. Femeilor, nu mai răstiniți pe Iisus Hristos cu bârfele voastre și păcatele voastre. Și acea chemare de lumea plângea vorbe. Mi-am amintit, iată, toți suntem părtați la răstignirea Domnului Iisus Hristos. Ei, cu toate acestea, Domnul Hristos face din cruce o armă a noastră. El se lasă răstignit, moare, merge în iad. În locul nostru, în locul nostru e iad, toți am păcătuit, toți ne-am născut în păcat. Merge în iad. Și primim moartea, el fără păcat, omoară moartea. Moartea cum să recuse ceva dacă el n-avea păcat? Adică când dai injecția la un om sănătos, să topește el, să evapore injecția. Asta e Hristos. Nu putea să-l înghită moartea dacă era nemuritor. Și merge ea. Dar cum să meargă ea? Că e Dumnezeu care a făcut cerul, pământul. Diavolul săraci au căzut în capcană, că el s-a dat ca un om slab. Și când s-au dat seama că Dumnezeu s-a baricadat tot în iad. Dar a intrat, a zis, deschideți gloria forțele voastre, forți vesnice, ridicați-vă, să intre împăratul slavei. Au zis, dar cine e împăratul slavei? Domnul puterilor, Domnul oștilor cerești. Când a spus Arhanghel Mihail, aceasta tot s-a baricadat, dar nu mai avea ce face. El i s-a spart ușa, iadă, porțile iadă. S-au dezlegat lanțurile vesnice și i-a sfârmat. I-a lăsat, cum se spune, doar putere în coadă, doar puterea de sugestie mai are de apă asupra noastră, la celor ce crede în Dumnezeu. Și la sfârma ea. De acolo a ieșit ca un biruitor, cum zicem, la troparul condacul Paștilor. De te-a ieșit pogărât în mormânt, celor ce ești fără de moarte, dar puterea ea te-a sfârmat. Și a înviat ca un biruitor, Hristoase Dumnezeule, zicând femeilor înmulțite, oameni bucurați. Și apostolul tăi pace de râinile, celor ce dai și de Iisus, ridica. Deci atunci a făcut Domnul Hristos în iad. Pe o biruință nu se poate pomeni. N-a mai fost dată în istorie, nici nu mai fi. Și o biruință, adică cel mai mare campion care a călcat vreodată pe acest pământ, nu păstrează biruința pentru el. Nu ați mai văzut așa ceva. Toți suntem egoiști, toți
biruința lui ne-o dă nouă, o pune la picioarele noastre și face din cruce un semn de biruință, un semn și o putere prin care noi biruim puterea diavolului. A arătat el, după sute de ani, pe cer cu stele, semnul crucii și a spus Sfântul Constantin, în acest semn, pe învinge. Și a început să învingă. A căutat Sfânta Cruce, a înălțat-o și de atunci, adică prin cruce, nu o cruce la copaci canonii, dogmatic, zicea Părintele Cleopa, ea nu se cutremură, nu poate suporta, că prin cruce a fost înfrânt. Dumnezeu putea să-l distrugă pe satana cu puterea, că tot puternic. Satana nu e cât un curice în fața Universului, în fața lui Dumnezeu. Ma noi le-am împărtat. Nu e cât un curice, dragii mei, pământul nu e cât un vârdeac. Satana e și el Dumnezeu. Dar Dumnezeu a fost să nu frângă pe satana prin înțelepciune, nu prin putere. Este prin înțelepciune. Ce scrieam vreau le-au că adevărată victorie e aceea când îl înșel pe dușman și îl biruiești prin înșelăciune, iar că ești mai deștept, îl prins în plasă. Așa? S-a dat ca un om slab, ca satana să-l iei, să-l înghită. Pe cea l-a înghițit, s-a trezit cu Dumnezeu în mijlocul iadului și praf al putei. De ce sunt Ioan urâdeau cântă noaptea de paznice? Iadul s-a zgârbit întâmpinut de pe tine jos. Ce s-a mărât și s-a rănit că zice, a primit un om și de Dumnezeu a lovit. A primit pământ și s-a întâlnit cu cerul. A primit ceea ce vedea, un om slab, bătut. A pierdut sângele, distrus. Și s-a lovit, s-a întâlnit cu ceea ce nu vedea. Cu Dumnezeu cel atât puternic, necuprins. Vă dați seama? Deci ce lovituri i-a dat? Da, de bine înțelepciune. Și de aceea, Domnul, toată puterea aceasta lui, care a avut-o, deci, a pus-o în cruce, a pus-o în semnul Sfintei Cruci. Crucea e alfa și omega, începutul și sfârșitul. La început a fost iubirea crucii, iubirea Tatălui și a Sfântului Dumnezeu. Aceasta, înainte de a fi primit, mă Dumnezeu era, de a se face cosmos. La sfârșit, va fi din nou doar crucea. Toți vor fi încarnați în iubirea crucii, care cred în Dumnezeu și îl iubesc și care nu vor fi în afară. În neantul celălalt și chinul veci. Ei, după ce a arată Domnul Hristos, toată puterea crucii, care o toată săptămâna a fost prin înălțarea Sfintei Cruci, tot ce s-a făcut, spune crucea s-a înălțat, să ne slăvim pe cel ce s-a răsândit pe dânsa, că puterea iadului a fost biruită. Cum s-a secretat la cerne, ajung în Sfintei Cruci. Ei, acum avem o duminică în care suntem chemați noi să ne luăm crucea. Iată ce sfârșește Domnul. Deci ne-a zis că el cât ne iubea și s-a lăsat răsândit pe cruce, a făcut din cruce o putere nebiruită, că el din iubirea lui, cu iubirea lui ne îmbrățișează și iubirea o putere cosmică. Și-a arătat că prin iubire poți birui și iadul. Și acum, duminica aceasta zice, oricine vrea să vină pe mine, să-și ia crucea, să-mi urmeze mie. Și cine nu își ia crucea și nu-mi urmează mie, nu-i vrea nimic de mine. Nu va fi cum. Iată, adică că oricine mă mărturisește pe mine, adică pe Hristos, pe care a murit, din iubire, pentru mine, pentru tine, pentru tot, oricine îl mărturisește, va fi cu Hristos, cine nu îl mărturisește, va fi în afara lui Hristos, în afara iubirii veșnice, în afara raiului, a fericirii veșnice și închidurile cele veșnice. Iată, vedeți ce frumos închide Dumnezeu cerul. Ce frumos caută să ne prindă în cercul de lumină, cât de fericire și apoi, dacă nu reușim, cât suntem pe acest pământ și lumea nu a reușit cât de această istorie, va rămâne în afara lui Dumnezeu. Iată. Și acum suntem chemați, iată, în această duminică, ca să înțelegem că nu e joc, că trebuie neapărat să ne luăm crucea. Ce înseamnă luăm crucea? Când Domnul Hristos ne cheamă pe noi să ne luăm crucea, nu zice să luăm crucea noi. Cum am putea noi lua crucea lui? El a luat crucea întregii omenire, păcatele omenire. Dar el și Dumnezeu fiind, cum a spus, pământului cât un vârdeac. Cu 7 miliarde de atomi pe el. Infin, în fața Universului. El a putut să ia crucea întregii umanități, toate păcate. Dar nouă ne cere doar să ne luăm crucea noastră. Și cine vrea să vină după mine, să-și ia crucea, să-mi iubesc mie. Crucea lui, crucea ta, crucea lui Hristos. Crucea lui Hristos îți poate fi ca model și izvor de putere, de care te împărtășești și tu.
Tu poți lumina cât un bec, un chibrit. Dar lumina tot la Dumnezeu, că spune oameni de știință că toată lumina și fizică e captată din soare, de fapt. Captată în termocentrale, hidrocentrale, electrică, chibrite, peste tot. Deci nu e produsă de om, omul o reproduce. Așa spun oameni de știință. Și atunci, din moment ce totul e la Dumnezeu, iată că noi suntem chemați doar să ne ducem crucea noastră. Să-ți iei crucea noastră. Și atunci, ce înseamnă să-ți duci crucea? Nu e un cuvânt ușor, să știți, să duci crucea. Nu e întâmplător, să știți. Aparent, pare frumos, plăcut. Nu e pentru că lumea aceasta, datorită păcatului, are suferință. Și lumea aceasta e plină de suferință. Și a-ți duce crucea, de fapt, înseamnă, în esență, a accepta suferința ta sufletească și trupească, așa că toată cât ți-o dă Dumnezeu și așa cum e. Dar se întâmplă că e mori un copil. Când e în floarea vârstă, el are 30 de ani, copilul are 6-7 ani. Bă, dar s-a luat și cu ce grea, pentru acel părinte, să-ți moară copilul. Și duce crucea aceea toată viața. Toată viața. Altul se îmbolnăvește de tânăr, face o boală incurabilă și o duce toată viața. Sunt oameni. Sau care, Doamne ferește, n-a mai fost acum război, dar au fost din război, bunicii noștri, în război fără o mână, fără un picior. Și își ducea crucea așa toată viața. Deci, diferite cruci, diferite boli. Altcineva se căsătoresc. Acum nu se mai întâmplă așa că, sigur, omul s-a modernizat. Se căsătoreau doi și nu se înțelegeau, se potriveau. Și duceau crucea toată viața. Așa cum era. Acum lumea modernă, sigur, se mută. Nu-i după aceea să se duce cu altul și după aceea se schimbă. Și iarăși tot așa. Dar tot nu scapă de cruce. Totul. Și o ameliorează, ușurează. O colește, dar tot nu scapă de cruce. Deci crucea nu există pe pământ situații în care se nu avem cruce. Crucea oricum e inevitabilă. Și de aceea noi pe pământ trebuie să învățăm să ducem crucea. Zicea părintele Nicolae Steinhardt, mare, poate de cei mai înțelepți din secolul 20 și scriitor și călugări și oameni de Dumnezeu, creștea pe 12-13 timp, creator de nume mondial, zicea, până la urmă, el, după ce trecuse prin toate experiențe, chisoarea comunismului și toate, zice, există o singură artă. Multe, era un critic literar, zi de artă, mă rog, eseist, filozof, creator. Deci, există o singură artă. Arta de a asculta crucea. O ce să a asculta crucea? Tocmai de a accepta suferințele acestea care vin, așa cum le-a trimis Dumnezeu. A binecuvânta suferința. Știți că o femeie unui mare om, care a făcut și el temnice comuniste, Sergiu Gros, a murit pe la Paris, între facultăți, avea acum închis. Nicoleta Grosu a scris o carte, Binecuvântarea suferinței. În temnice comuniste, sărași. Bă, da, sau femeie! Deci ce torturi imaginabile acolo, îți smulgeau unghiile, bătăi, întâlpi, niște torturi incredibile, bă, da, care afecta creierul. Și a zis, binecuvântată fii închisoare, așa și-a numit cartea. Binecuvântată fii închisoare. Toți mari aceștia părinți, care noi cinstim acum, când e cazul lui Teasul, dar nici la lucrul lor, toți au zis, binecuvântată este suferința. Suferința ne-a făcut să cunoaștem Harul lui Hristos, cel veșnic, iubirea și parțial și prin ce-a trecut El pe cruce. Să gustăm și noi puțin din cruce. Și iată, este inevitabilă crucea. A zice că în fața crucii suntem noi toți. Și noi ne învățăm, dragii mei, în două cele. Poate 4, dacă le învățăm noi în amănunții. Dar fiecare să vedeți în ce sate le găsiți. Hristos e pe cruce. Există doi tâlhari, de-a dreapta și de-a stânga. Ei ne reprezintă pe noi. Toți suntem păcătoși și toți ca atare merităm moartea. Nu există nimeni nepăcătos. Poate fără de Maica Domnului, care plângea sub piciorul crucii și Ioan Evanghelist. O parte din cei care îl răstignesc, a zice, primul lucru este să nu ne găsim în ceapa celor ce îl răstignesc. Să nu fim în ceapa celor care strigă, dă de jos de pe cruce. Răstignește, răstignește. Deci să nu fim în ceapa acestor răstignitori. E foarte subțire, asta, și foarte atent trebuie să fim. Să nu fii prin comportamentul tău, prin opțiunea ta în ceapă răstignitori. Al doilea, dacă puteți
și Maica Domnului și Sfintele Femei. Apoi este tâlharul de-a dreapta, care valorifică suferința. Tâlharul de-a dreapta valorifică suferința. N-a suferit degeaba. Toată viața a ucis, a jefuit, a siluit, făcut toate păcatele. Și acum e pus pe cruce, bătut în cuie și el, asta e mers și așteaptă moartea. Dar, iată că și-a dat seama că suferință poate să nu fie degeaba. Suferința poate fi binecuvântată. Poate fi să ai o binecuvântare, să știi cum să o primești. Și acum când erau în doi pe cruce, toată lumea hulea. Dă-te jos de pe cruce. Era o atmosferă vitriolată. Acest tâlhar s-a luminat puțin la minte. Și a văzut că Mântuitorul e condamnat pe nedrept, toți îl hulesc, toți îl scuipă, toți îl vor mai rău, adică să-l vadă inimaginabil de totul, da? Și chiar tâlharul de-a stânga, și el zicea, dă-te jos de pe cruce, dacă ești Dumnezeu, eliberează-te pe tine și eliberează-te și pe noi. Deci intră în ceata Mântuitorului, tâlharul de-a stânga. Dar tâlharul cel bun zice, nu putea vorbi cu doată, că era departe, dar cu ăsta putea vorbi, că era aproape cu colegul lui. Zice, nu te temi tu de Dumnezeu, că noi suntem în aceeași sântă. Am fost tâlhare, am refuit, am sfârșit, am violat, toate alea. Dar el e nevinovat. I-a luat apărarea. Deci i-a spus la celălalt, nu te temi de Dumnezeu, că vezi că există un Dumnezeu care te va judeca, că faci o nedreptate. Întotdeauna există un Dumnezeu care, până la urmă, va judeca și nedreptate. Și mi-a zis, pomenește-mă în alții că vei veni cu împărăția ta. S-a umilit în fața Domnului. Și Domnul i-a zis, astăzi vei fi cu mine în rai. Iată, vedeți, Domnul, într-o fracțiune secundă te poate mântui, dacă te deschizi și primești suferința ca binecuvântare. Asta e secretul vieții, dragii mei. Asta e asta. Să știi să primești suferința ca binecuvântare. Și atunci, ce am zis cu mine era, indiferent cine ai fost, că ai fost bon, că ai fost bandit, că ai fost prostituată, că ai fost cel mai urâte păcate de pe pământ. Iată, Domnul nu se scârbește să meargă în rai cu primul om al raiului recâștigat după 5 ani, 605 ani, cu un tâlhar, cum a fost. Primul locuitor al raiului. Nu-i Sfântul Apostol Petru, nu-i Sfântul Apostol Pavel, nu-i nici chiar Maica Domnului. Și un tâlhar. Iată. Deci iată, Domnul Hristos ce dragoste are. Deci să te știi deschide, să primești suferința ca și binecuvântare. A trăit în secolul 20, a trăit mulți sfinți, sau mulți sfinți și oameni deosebiți, care au știut să primească suferința ca binecuvântare. Și între acești care v-am spus pe Daniel Tudor, Calciu Cristian, Valeriu Cafeni, un sfânt care putea să-și binecuvânteze dușmanii, spune, când îl duceau la Iud, câte etaje, că în închisoarea cât e deasupra și jos, 4-5 etaje, îl trăgeau pe scări și mergea capul ca un mostan pe trepte. Îi spune că îi curgea sânge și pe nas și pe urechi. Și spune, el nu-și pierdea zâmbetul și zicea, binecuvântează, Doamne, pe cei care îmi fac rău. Deci putea să-i binecuvânteze atunci. Asta e secretul zâmbirii. Și între aceștia a fost și un mare poet, un mare doctor, un mare medic, Vasile Voiculescu. Vasile Voiculescu a fost și el un intermediu renumit, medic, a scris cărți deosebite și a ajuns și el în Ruga Prins, 1849, la Mănăstirea Antin, în Asociație Spirituală, Cognișoasă și Culturală. Și, condamnat acolo, a învrei de închisoare, 20 de ani. Și în închisoare a cunoscut și el, în închisoare, binecuvântarea suferinței. Care până acum teoretiza, faci majoritatea. Numai când dai de greu, de cruce, numai atunci poți să cunoști binecuvântarea suferinței. Ei, după ce a ieșit în închisoare, sau în închisoare, el a compus o poezie. O poezie în care arată binecuvântarea suferinței. Vreau să vă citesc că această poezie este foarte, foarte profundă, eu foarte mult m-am folosit de ea. Cred că le-am mai zis-o studenților la Cluj, acum vreo 10 ani, la o conferință, Catedrală în Cluj. Dar este o poezie dintre acelea care se învață pe de rost. Dacă ar conținutul ei, adică ideile ei, că te poți folosi în fiecare clipă de ea. Puține poezii sunt din zeci de mii pe care te poți folosi așa. Și iată poezia de Vasile Voiculescu. Am fost ca nărodul din poveste, ce căra soarele cu obroc, în casa-i fără uși, fără ferestre, și-și blestema numericul și nenorocul.
Ieșeam cu ciuperile minții goale afară, în lumină și pară. Și când mi se părea că sunt pline, intram răsturnându-le în mine. 99% facem așa. În afară căutăm lumina, să o ducem în mod. Și acum, să fiți atenți la partea esențială. Așa, an de-a rând, m-am calunit să car lumina gândului. Atunci ai trimis Tu, Îngerul Tău, Doamne, să-mi arate izvorul luminii cele adevărate. El a luat în mână sabia durerii și a izbit de prază, fără milă, pe lepții. S-a scutuit din temelie clădirea vieții. Au pujlat prin multe și suspine. Dar prin spărtura făcută în mine, ca printr-un ochi de geam în zidul greu, lumina a pătruns înăuntrul meu. Și odată cu el, soarele a pătruns înăuntrul meu, și odată cu el, lumina ta. Îngerul luminător a zburat aiurea, lăsându-și înfiptă securea. Coceaba sufletului meu de atunci însă e plină de soare, de slavă și de lumină. Iată, dragii mei, secretul transfigurării suferinței, poarta de intrare la Dumnezeu. Într-adevăr, suferința, cum zice Sfântul Pavel, avea un ghim pentru trup. Odată te zdrobește Dumnezeu, vă dați seama, oamenii aceștia sunt supuși intelectuali și mai buni din țară și cu viață sfântă, cu închisoare, pus la făcut. Vă dați seama ce a lovit Îngerul acolo cu securea în clădirea vieții lor? I-a zdrobit. A, dar așa pătruns lumina, a văzut că Dumnezeu poate fi cunoscut, experimentat. Și apoi, zice, Îngerul care a fost trimis, Îngerul celălalt Dumnezeu, a zburat aiurea, dar și-a lăsat în ființă securea, pentru că suferința care o ai în suflet te păstrează în smerenie și te păstrează în lumină dumnezeiască. Iată, dragii mei, cu posibilitatea de a da crucea, o posibilitate de a iubi crucea, de a dori să purtăm crucea Domnului, că și Domnul Hristos a purtat-o mult mai mult, la scară miliardare de miliarde de ori mai mare ca noi, și iubind-o și noi, iubind-o, iată că putem transfigura și suferința și putem începe o altă tip de viață, o altă viață frumoasă, pe care cei care transfigurează treabă viață și ne sfințește și ne duce în Dumnezeu. Amin.